Când te simți înconjurat de probleme, împovărat peste măsură de tot felul de idei, angoase, anxietăți, gânduri neliniștitoare și griji, atunci trebuie să te oprești. Pur și simplu să te oprești din goană și să stai o clipă cu tine, cu inima ta și doar să te asculți puțin. Ascultă-te. Ce vrei să-ți spui? Ce mesaje vrea să-ți transmită sufletul tău? Cu ce ar trebui să începi ca să te vindeci? Oamenii își petrec timpul vieții lor orientați mereu în exterior, raportându-se mereu la ce spun alții, ce fac alții, ce cred alții, ce zic alții despre ei. Iar asta îi invalidează nespus. Asta îi destramă sufletește și, fără să-și dea seama, se depersonalizează și nici nu mai știu cine sunt. Își uită scopurile pentru care au venit la întrupare în această lume și se pierd în zgomotul asurzitor și haotic de zi cu zi. Își pierd sufletul, iar lumea, cu zgomotul ei, nu le mai lasă niciun fel de răgaz spre a-și reface și recăpăta spiritul mărunțit în sute de ciopuri. Începem de dimineață în trafic, claxoane, zgomote care ne pătrund creierul și îl obosesc, apoi la serviciul în care nu ne regăsim pentru că nu este ceea ce am visat să facem și nu este ceea ce trebuia să facem în viața aceasta. Apoi drumul spre casă, înapoi, la fel de obositor. Goana la magazine, la mall, spre a satisface unele nevoi de hrană, îmbrăcăminte, ca să fim la zi cu o modă stranie care de multe ori nu ne avantajează nici din punct de vedere estetic și nici din cel al nevoilor corpului nostru de căldură sau de siguranță în funcție de anotimp. Apoi venim acasă, deschidem televizorul, de unde se revarsă către noi o groază de știri care nu ne sunt utile în niciun fel, pentru că putem să ne informăm rapid, dacă asta vrem, deschizând o pagină de știri online și nefiind nevoiți să ascultăm toate minciunile debitate cu zâmbetul pe buze de oameni care vor să-și impună punctul lor de vedere asupra conștiinței noastre și să ne bage în cap cu forța un noian de neadevăruri și de falsuri care ne agresează sistemul nervos. Și apoi, surmenați și anxioși, încercăm să ne găsim somnul, care nu mai vine, pentru că un creier atât de obosit și încărcat nu poate să mai adoarmă ușor. De ce nu poate adormi? Pentru că fiind încărcat cu atâtea reziduri emoționale de peste zi și din trecut, care nu au fost niciodată descărcate și eliminate din psihicul nostru, creierul macină în continuare ca o mașină stricată programele și informațiile false, înfricoșătoare și deprimante cu care noi l-am hrănit în ziua respectivă. Cum să adoarmă dacă el e plin de informații contrare liniștii, odihnei, vieții noastre, contrare divinității și armoniei universale? Cum să adoarmă el când noi ne-am preocupat toată ziua să rezolvăm problemele și nevoile altora, uitând și nesocotind propriile noastre nevoi emoționale? Ce nevoi emoționale avem? Acelea de a trăi în siguranță, în liniște, în adevăr, în credință, de a trăi frumos cum ne cere sufletul nostru și nu cum ne impune anumite conveniențe și persoane pe care ne simțim mereu datori să le punem înaintea nevoilor noastre, frământându-ne și torturând iarăși sistemul nostru nervos cu gânduri de genul: ce o să zică cu tare și cu tare dacă nu fac asta și asta, lucruri pe care ei le așteaptă de la mine. Nu știm ce o să zică ei, dar știm ce o să zică sufletul nostru, mereu trădat și mereu fragmentat, mereu chinuit de conveniențe sociale și a cărui voce este mereu astupată de gura lumii. Durerea surdă a sufletului va începe să se manifeste în fizic.
Acolo vor începe boli de tot felul, care vor să ne amintească cine suntem cu adevărat și că ne aflăm pe o cale cu totul greșită. Mulți nu o să-și dea seama, nici în ceasul al 12-lea, de toate aceste lucruri și atunci chiar va fi prea târziu. Ce e de făcut? Să ne dăruim o clipă a noastră de tăcere, o clipă în care să stăm cu noi, să ne auzim pe noi, să ne ascultăm sufletul, să vedem ce ne spune acesta, de ce are nevoie, să facem o igienă a psihicului nostru, fără de care este imposibil să înaintăm mai departe. Să închidem televizorul, să ne hrănim în liniște, mestecând pe îndelete hrana, care este viața noastră, să ne dăm răgazul unei clipe a noastre, departe de lumea plină de impuneri și de constrângeri sociale, care îi servesc ei și nu nouă. Să ne bucurăm în liniște de ce avem, să îngrijim un pic de plantele noastre, să ne dăruim nouă înșine un buchețel de flori frumoase, să ne alegem din piață fructe și legume care ne dau viață, pentru că ele însele poartă viață în ele. Să ne împrospătăm interiorul corpului cu hrană curată și vie, să ne curățăm emoțiile negative prin dans, muzică, activitate fizică, joc, alegând să investim în clipe frumoase și curate, decât să permitem haosului să intre mereu în viața noastră și să ne fisureze câmpurile energetice, fapt ce va aduce cu sine destul de repede mari probleme de sănătate. Să ne purtăm mai frumos cu oamenii, cu animăluțele, cu mediul, să respectăm tot ce ne înconjoară, ca și noi să putem primi respect din partea vieții. Apoi să nu faci rău. Credeți că dacă veți gândi de rău și veți face rău, veți mai primi ajutor din nevăzut? Credeți că se va mai preocupa de voi vreo entitate de lumină care ne veghează și supraveghează omenirea din nevăzut, dacă voi oferiți doar întuneric în jur? Să vorbim frumos cu noi înșine, să nu ne mai judecăm nici pe noi, nici pe alții, să respirăm adânc și să pornim spre o altă cale, spre armonie și siguranță. Să învățăm să tăcem măcar puțin. Tăcerea este aliatul nostru, este sprijinul nostru, este revenirea noastră în noi, acolo unde se poate găsi calea spre adevărul și spre fericirea căutată. Vorbitul în exces înseamnă un consum foarte mare de energie psihică. Vorbiți cât trebuie, nu pălăvrăciți, nu bârfiți, nu stați la șuete discutând lucruri fără importanță. Nu înjurați, nu vorbiți urât nimănui, nu exagerați, nu țipați, nu consumați energie pe nimicuri, căci această energie nu vă aparține și veți da socoteală pentru ea. Energia psihică este limitată și este dăruită de divinitate pentru ca noi să ne dezvoltăm, să creștem ca ființe umane, să ne îmbunătățim gândirea, mintea, să ne creștem sufletul, să evoluăm frumos și în armonie cu legile divine. Pe cât posibil cruțeați această energie și investiți-o în ceva folositor pentru voi și pentru sufletul vostru și veți trăi mai bine, mai sănătoși, mai puternici. Poate nu veți reuși din prima să faceți toate acestea, dar puneți-vă pe această cale și cu fiecare pas în această direcție luminoasă veți evolua frumos și veți fi ajutați tot mai mult. Găsiți-vă un moment de liniște, un moment al vostru, o clipă de tăcere și aducerea voastră în interior, depunerea unor întrebări, întrebând în primul rând divinitatea și rugând-o să vă răspundă. Lucrul acesta vă va aduce răspunsurile așteptate, căci intenția voastră curată va ajunge la cer și acesteia îi se va răspunde. Puneți-vă întrebări. De ce stau lucrurile așa în viața mea?
De ce parcă nu primesc răspunsurile cerute? Rugați pe Dumnezeu să vă dea răspunsurile. Recunoașteți că nu știți ce să faceți și că aveți nevoie de ajutor. E posibil ca răspunsurile să vină mai târziu, pe măsură ce și voi vă schimbați câte puțin în bine, scăpați de defecte și căpătați virtuți, căutați să cultivați binele în viața voastră, frumosul, armonia și echilibrul. Ca să primești, trebuie mai întâi să oferi. Hotărâți să trăiți o viață în adevăr, nu în ipocrizie, și în sfârșit Dumnezeu va răspunde vieții voastre. Oprește-te și vorbește cu El. Dacă simți și primești semne că te aude, înseamnă că meriți. Atunci ești pe drumul cel bun. Doamne ajută și succes în tot ceea ce faceți!